Ar fi bine dacă ar da toată lumea. Mamă, ce e aici? A plecat Kong. A plecat direct. Habar n-am ce trebuie aici. Maxwin-ul să fie cu tine în seara asta. Hai cu like-urile! Rapid, rapid, o tură de like-uri. Bă, dar de ce nu merge căcatul ăsta de view count să-mi bag pula în el? Nu mai arată sus acolo. Și collect. Cum era un collect acum? Mini major, 25 de milioane. Și... Salut Barosane, salutări, salutări. Stați un pic să mă mai uit pe aici, poate. Pula mea are view count ăsta, nu știu. Refresh browser, uite. Nu pot să-mi dau seama ce pula mea este. View count. Salut Vlad, salutări, salutări, te-am pus pe televizor. Nu merge la nimeni, Stero, nu doar de la tine. Cum adică nu merge la nimeni? Nu merge la nici la ceilalți streameri, serios? Ești bombă jocul, sper să se spargă. Dar nu putem să cumpărăm la asta, n-avem cum. La toți este căzut, Stero, nu numai la tine. Dar nu știu ce pula mea are. E deschis aici, nu e închis. Cred că e de la OBS ceva, s-o făcut la OBS ceva. Contul Stero Arme nu-l mai folosiți. Avem un strike acolo, aștept să treacă. Salut Dorel, salutări, salutări. Are Sorin un chef de joacă. Dacă nu merge nici mâine, îl chem la mine să fac Sorin live-ul de la mine. Baboie din Delta, salutări. Robi, salut. Dar ce trebuie să dea să fac colect aici? Nu înțeleg. Ceva trebuie să fie de colectat. Adrâ, salutări, Codex, salut, Omiță, salutări, salutări. Hai, Golani, hai. Salut din Doncaster, băga mea și ceva. Credeam că scăp de Doncaster. Suntem pe NetBet, ne luptăm cu monstru. Monstru. Avem un monstru din blânzit. Canalul Stero Army, tocmai ți-am explicat că avem un strike acolo. O să revină. De ce nu vrei să asculti? Salut, Elias! Pe ăla verde trebuie să-l prindem. Andrei Panduru, salutări, salutări! Zoro, salut, bine venit! În sfârșit, odată. De asta îl dă pe ăla numai când e 6 lei să-mi bag pula. Când e ceva mai mare nici nu-l miroasă. Nicolae, salutări, Florin Daniel, salutări. Hai, nu mai salutăm, ne-a salutat tot. Welcome back la toată lumea. NetBet în seara asta, ultimul live. Hai, poate scoatem pe NetBet. Trebuie să scoatem pagubă. Poci, retragere 300 de milioane. Super poci. Au ce ia ăsta 6 lei să-mi bag pula. Este cineva de la Pitești, întreabă cineva. Și arăta Sorin curul pe ăla, da. Stero, ți se pare ok că statul a dat în presă stenogramele din discuția lui Pedone cu soția lui? Păi tu nu înțelegi cum pe ăla vrea să o trebuie să-l ardă. A fost o ordin să-l ardă Pedone. Mai contează acum ce o dat și ce nu o dat. L-o ars. Ăsta era scopul și-o atins scopul, salut. Așa e în România. Salut, Gabriel, salutări. E greu, Stero, ți-am zis să-l jucăm noi în UK. Așa greu e? Începi să mă provoci. Știi cum...
Când dau peste un joc din ăsta mai greu, mă provoacă. Opa. Și pizda, mă. Nebunia maimuțelor. What the fuck? Nebunia maimuț. Salut, Nicolae! Târziu Bartic, salutări, salutări! Mă place o sunată ăla. A deranjat prea mulți pa... Și! Bonus. Și! Hai, Monkey! King Kong! Du-te în gâtul, mă, te puteai să-l dai de 2 ori. Salut, Gabor! A deranjat Stero multinaționalele. Eu știu pe cine o deranjat. Ei, gata, eu făcut cheia, ce mai rost mai au discuțiile? Eu făcut cheia, salut piștă. Gabor, salutări. Sus cu basuci. Nu putem să cumpărăm la asta. Nu prea văd buton de cumpăra. Bună, Gianina! Gata, ai terminat dușul, Gianina? Putem să te sunăm acum? Sau nu mai vrei să te sun? Sună-mă pe mine, sună-mă pe mine! Scuză-mă, câți bani ai în casă, că nu mă pricep. 4.000 de roni. Incredibil. Dacă l-a scos pe Horia de pe Constanța. Cine dracu? Oricum tot prietenii lui l-au făcut. Remix, hopa. Salut 1.65, salut Dorel. Tarcizius, scuze. Și? Mamă, să-mi bapă. Bă, da, greu îl dă. Ai avut dreptate. Ai avut dreptate, îl dă greu. Îți recomand 40 Bell Burning. Știu. Tocmai l-am banat. L-am banat și tu mi le recomand. Ha, mă! Dar ce, nu vă supărați, ce RTP are ăsta să-mi bag? Devine așa greu. Salut, Gabriel! Să-mi bag pula, acum au dat 2 din ani. Aveți răbdare. Dați că pare interesant ăsta. Ei, dar mai țin în joc un pic. Bonus! Du-te în pizda, mă. E incredibil, coai. Hai, dar ce greu e joc. Parcă vezi că aruncă un mega de nebun. Tot ce-i posibil. Și mă! Du-te în pizda, mă. Salut, Eugen, Vasile, salutări, salutări. $25 de milioane major. De ce nu?
De ce nu? De ce nu? ...94 are RTP-ul, virgul 25. Cred că e 80 RTP-ul să mă află. Salut, încerc și Green Tube în seara asta. O să încercăm, ai răbdare, de-abia am început. Jocurile de genul pot exploda, dar în bonus, nu te aștepta câștig în base game. Dar nu mă aștept. Pe asta trag tare, să prind un bonus. Ce faci, Stero? Te dai cu spray de țânțare în față. Da, coai, mă dau cu spray de țânțare în față. Bravo, ești perspicace. Andrei, baftă mâine. Baftă, baftă. Începe ploaia și la tine. Tuna mai înainte, vine ceva. Vine un mega storm. O, te îngâtul, mă, de joc. Păi da, măcar ia un major din ăsta să mă aflu. El ia numai 6 lei să-mi bag pula. 6 lei, 7 lei. Dar nici măcar nu ne ține în joc. Steron, Berceni, plouă. Dar vine ceva că tună prea tare. E foarte greu jocul, observ. Faci la jocul ăsta cum ai făcut la Kingfisher. No, nu stau așa, mă. Mă mir de cum n-are o funcție din aia să-ți dea bonus sau ce. N-ai nicio șansă la bonusul ăsta să mă aflu. Pleci în Thailanda, vii înapoi și tot nu iei bonus. Exact. George, mersi de membership, mersi mult, mersi mult. Mă simt cu capul în nori atunci când te privesc. Dacă dai pe următorul bet îți dă bonus. Dar ce o da pe betul ăsta? Ce ți s-o părut că o da pe betul ăsta? N-ai pe următorul bet. Și poate nu este miza care trebuie. Uite că am schimbat miza. Ce zici de demiterea lui Pedone? Multă sănătate. Și vrei să zic. Hai, mai încercați, dă-i pe Superfest. Mai mărești betul, mai zi. Facem toate schemele la el.
Stero, ce părere ai de George Jaguaru? Bulan! Trebuie să ai să prinzi bonusul la jocul ăsta. Salut, Mario! Dar ce să ăștia, coai? Vezi că-ți dă 3 din ăștia. Facă aici. Urât joc, pe mine m-a curățat. A, nu mai stau. Ai 30 de milioane, erau bune. Ia uite că am mutat și betul, am dat și pe speed, tot nu merge. Micșorează betul. A, da? Hai că micșorăm și betul. Niciodată nu le ia pe alea faine. Și pula mea să alea 3. Măgureanu Ionuț, vezi că în video i-am dat tag la un băiat, e arhitectul care a făcut apartamentul. Orice întrebare ai legată de apartament poți să-i dai lui. Scrii lui. Vezi că are tag acolo, îl cheamă Vale. Orice vrei tu, norișorul ăla, ori pe el îl întrebi. El s-a ocupat. Andrei, salutări, salutări. Nu avem nicio șansă. Poate după 12. Sună-mă pe mine, sună-mă pe mine. Scuză-mă, câți bani ai în casă, că nu mă pricep. 4.000 de roni. Incredibil. Dacă l-a scos pe Horia de pe Constanța. Cine dracu? Oricum tot prietenii lui l-au făcut. Remix, hopa. Salut 1.65, salut Dorel. Tarcizius, scuze. Și? Mamă, să-mi bapă. Bă, da, greu îl dă. Ai avut dreptate. Ai avut dreptate, îl dă greu. Îți recomand 40 Bell Burning. Știu. Tocmai l-am banat. L-am banat și tu mi le recomand. Ha, mă! Dar ce, nu vă supărați, ce RTP are ăsta să-mi bag? Divine așa greu. Salut, Gabriel! Să-mi bag pula, m-au dat 2 din ani. Aveți răbdare. Dați că pare interesant ăsta. Ei, dar mai țin în joc un pic. Bonus! Du-te în pizda, mă. E incredibil, coai. Hai, dar ce greu e joc. Parcă vezi că aruncă un mega de nebun. Tot ce-i posibil. Și mă! Du-te în pizda, mă. Salut, Eugen, Vasile, salutări, salutări.
25 de milioane major. De ce nu? De ce nu? De ce nu? ...94 are RTP-ul, virgul 25. Cred că e 80 RTP-ul să mă apă. Salut, încerci și Green Tube în seara asta. O să încercăm, ai răbdare, de-abia am început. Jocurile de genul pot exploda, dar în bonus nu te aștepta câștig în base game. Da, nu mă aștept. Pe asta trag tare, să prind un bonus. Ce faci, Stero? Te dai cu spray de țânțare în față. Da, coai, mă dau cu spray de țânțare în față. Bravo, ești perspicace. Andrei, baftă mâine. Baftă, baftă. Începe ploaia și la tine. Tu n-am mai înainte, vine ceva. Vine un mega storm. O, te îngâtul, mă, de joc.